Budureasca, vinuri nobile românești vă prezintă arta vinului. Imaginați-vă propria limbă cartografiată. O hartă succintă și rudimentară, dar care pune în evidență zonele sensibile la cele 4 gusturi de bază: dulce, sărat, amar și acid. Și acum imaginați-vă revoluția pe care această cartografiere a produs-o în designul paharului de vin, care a evoluat decisiv grație austriacului Klaus Riedel. Acesta și-a pornit cercetările de la un principiu simplu: conținutul influențează forma, iar paharul nu este un simplu obiect, ci un potențator al mesajului pe care fiecare vin îl poartă în el, sub forma buchetului, aromei, gustului și culorii. Imediat ce vinul este turnat, începe să se evapore, iar aromele se împrăștie în pahar. Cele ușoare, fructate și florale se îndreaptă către partea superioară. Cele grele, de lemn și alcool, rămân la fund. Forma și mărimea determină și poziția capului în timpul degustării. Un pahar cu deschizătură îngustă, de exemplu, forțându-ne aplecarea pe spate și direcționarea lichidului către acea zonă palatală cea mai potrivită. Pentru noi, neofiții, poate părea un domeniu de-a dreptul ocult, dar iată câteva principii simplu de aplicat. Pentru vinul roșu alegem pahare mari, cu deschidere largă. Pentru cel alb, potrivită este o mărime mai mică, cu deschidere îngustă, iar șampania o turnăm în recipiente subțiri și lungi, pentru a păstra efervescența bulelor. Nu umplem niciodată paharul și nu-l ținem decât de picior. Mâna poziționată mai sus poate încălzi conținutul și denatura gustul. Degustarea unui vin bun este până la urmă o experiență personală și subiectivă, dar cu informații minimale se poate transforma într-o aventură revelatorie a tuturor simțurilor. Un program prezentat de Budureasca, vinuri nobile românești.